poți să-ți îndeplinești obiectivul care ar fi la maxim, să spunem, locul 4 din ceea ce se vrea Dinamo în acest sezon, fără acești doi oameni și cu transferurile pe care le-ai făcut, cu Bilinski și cu... În general, să știți că îmi pun obiective doar în sufletul meu, așa, să ajung undeva cât mai sus. Dar, în general, pot să mă bazez pe următorul meci sau pot să încerc să scot maxim din următorul meci. Sigur că au fost și momente când acești doi jucători au și jucat, au fost titulari, când acești doi jucători au fost și rezerve. Așa. De aceea, pentru mine, nu este important ca să mă bazez sau dacă ar pleca unul sau ar pleca altul, ce m-aș face. Nu, merg pe ideea că pentru mine toți sunt importanți, indiferent de numele lor, indiferent care pleacă, indiferent care rămâne. Da, bun, dar asta, eu înțeleg discursul ăsta al tău, care este normal pentru un om care trebuie să ducă o sarcină cu ceea ce poate. Da. Numai că nu poate să fie egal, că știi cum e, nu suntem în comunism, nu suntem toți egali. Sunt acum unii mai buni, unii mai răi. Corect. Eu cum îmi fac strategia mea sau cum încerc eu să-mi compun lotul? Zic, Curtean, da, ce poți juca? Mijlocaș lateral. Ce jucători mai am pe postul respectiv? Asta intru. Am jucători Rotariu, am jucători Lazar, am jucători Matei și acum vine din urmă Darius Buia. Deci sunt jucători care pot oricând să-i înlocuiască în cazul în care totul va fi concret din punct de vedere oficial al celor doi, în speță lui Curtean. Deci ca idee pot să merg mai departe și cred că pot să reușesc să mergem din bine în mai bine. Ar putea să arate așa cum am prezentat-o noi, cum am prezentat-o noi Dinamo în momentul de față? Da, deci este o formulă în care toți și pentru fiecare am dublură pe posturi. Depinde doar de ei. Să știți că depinde doar de ei. Depinde de Filip, l-am pe Costică Grecu, Munteanu, l-am pe Elton, Bobacar, l-am pe Șerban, Ticot, acum am făcut un transfer Cioinac. Și la fiecare, Rus, l-am pe Fane Bărboianu, Durimel, am un băiat tânăr, Nedelcearu. Deci pentru fiecare am înlocuitor și cred important pentru ei să joace și să dea dovadă de atitudine în timpul antrenamentului, în timpul jocurilor. Cristi, cum se pare Dinamo așa și, bineînțeles, fără cei doi? O echipă medie și o echipă care încearcă să se cârpească, după părerea mea. Uh-huh. E o echipă care are și fotbaliști în regulă, fotbaliști valoroși, dar și oameni care nu au confirmat și care, după părerea mea, încă sunt undeva sub jucătorii echipelor de vârf. Trăim cu speranța. Voi demite și voi pleca. Îi recomand domnului Contra să se liniștească. Trebuie să avem încredere. Va fi un meci pe viață și pe moarte. Avem șanse mari pe meciurile două. Asta e realitatea. Digi Sport 3. Știri la puterea treia.